Dacă mi-ai fi spus acum un an că pot realiza așa superbitate de model, nu te-aș fi crezut. Secretul, tehnica, produsele potrivite și pe mine la follow pentru mai multe secrete. Am pregătit unghiuța naturală și am aplicat un strat de aderență. Măsor un tips reutilizabil pe care îl voi folosi mai târziu. Pasul următor, produsele. Gelaxio Battle Builder Disco Gel 4, Gelaxio Battle Builder Glitter 3, Gelaxio Crystal French 05 și 09 și topul Viva la Tienda Heart Top 3. Creez un degradé la cuticulă cu Disco Gel 4 și pensul liner, apoi în tipsul reutilizabil creez striații la întâmplare cu gelurile elasticuțe Crystal French 09, Crystal French 05 și Glitter 3. Adaug un twist cu confetiile inimioară din topul Heart Top 3 Viva la Tienda și aplic tipsul reutilizabil pe unghia pregătită anterior, după care polimerizez pentru 60 de secunde. Îndepărtez gelul refulat cu conul verde și dau forma finală unghiei mele. Cu Metallic Gel Liner în nuanța Red de la Gelaxio adaug un efect metalic manicurii mele pentru a completa întregul look. Sigilez totul cu topul fără strate de dispersie Ultra Finish 01 de la Gelaxio, iar unghiuța mea este gata. Răsfață-ți mâinile cu o manicură unică și asigură-te că mai ai la follow pentru inspirația zilnică de care ai nevoie. Eu dau o fugă pe www.tienda.ro să mai plasez o comandă.